Da. Cu trotineta nu este un joc foarte rău, dar nu m-am jucat și chiar vreau să-l joc împreună cu voi. Puteți să jucați și voi de pe Google Play gratis. Eu l-am găsit, am scris așa, am scris Scooter Street și mi-a dat acest joculeț, am căutat puțin și mi-a dat acest joculeț foarte fain, cred. Și astăzi o să jucăm, dacă ajungem la acest videoclip 20 de like-uri, o să fac și partea a doua cu tot același joc. Și hai să începem. Începem frumos. Un bar spin, ok. N-a fi froscutul Feeble, tu double pick, n-a fi nena. N-a fi froscul la 2 seturi de vreo 8 scări. Am încercat tot, n-a fi froscutul Feeble și nu a ieșit. Oh my god. Bar to bar. Ok. Unii... am dat acolo, am dat eu. Manual. Am căzut la manual. Bar to double. Am dat un bar spin to Feeble pe bossele pe o bară și n-am fi froscut out. Jocul ăsta e foarte fain. Poți dai multe tricuri. Am încercat toate 360, n-a fi froscut. Un bar spin peste un gap. Frumos. Un gap foarte mic. Am încercat un double și s-a oprit la... Da. Bă, este foarte fain jocul. 3 3-6-uri. Am încercat un 180 fake half ca bar pe... Gen half ca barul să pice în Feeble. Mouse manual. N-a fi froscutul Feeble. Am căzut. Mediana. Am încercat o mediana și am căzut în jos. Nu a sărit. Și ca să dai menul trebuie să dai așa. Trebuie să ții așa. Și în 5 așa. Sau 9 menul așa. E super ciudat. Double hero de pe o bară. Am încercat să dau una pe o bară, de peste o bară și n-am ieșit. Ce trick! Mai 5-4 cu Feeble. Nu știu exact ce a fost aia, nu cred că a fost 5-4 cu Feeble. Ceva de genul. Am încercat un 180 Feeble, half ca barbară. Am încercat fake barbar drop. Păi super Caterinca jocul ăsta și este super fain. Puteți să-l jucați și voi, v-am zis, este gratis. Și mie
place foarte mult. Jocul ăsta știu că l-a jucat și Nadia Rânceanu. Cine nu știe, o să-i las Instagramul în descriere și o să-l las și pe meu. Da. Și după aceea, după ce o să aflați cine este Nadia Rânceanu, vă dați la clip să vă uitați, ok? Am încercat un frumos cu fibă și am dat cu cura de bordură. Am terminat prima rundă. Am făcut dacă se focalizează. Am făcut ca scor 5898. E bun. E tot game. Deci cam încă una sau două runde, nu știu. Am început alta. O să vedeți și voi pe filmare cum am căzut la scările alea multe din prima rundă. Oh, wow. Dacă pici așa în viața reală, e clar că ai murit. Oh my god! Yo, 450 to board slide. Oh my god. Oh my. Cum am căzut acolo? Am încercat un bar spin. Acolo ați văzut și voi și... I-am vrut un double heel whip. Și ăsta e heel whip și ăsta e whip. Nu? Vreau să un double heel whip. Am căzut de pe bancă că am picat un os pe mine. What? Am încercat barbar to fubal și o să nu-s menul. 180 Smith. Fakey. Nu! M-a stricat, mă. Half 180. Half K. Am încercat Fakey bar drop. Bar. Heel lui peste o bară. Double n-a fi front scut, băieți, tu n-o-s manual. Ce trick. Cum am putut să dau așa ceva? Da. Bar. Am încercat un bar și am dat un bar prea târziu. Nu-s manual. N-a fi front scut-ul fibălă. Da, am căzut în bot. Îmi place peste niște scări. Barab. 36 drop. Vanity up, vanity barab, fake full cup, fake full cup transfer. Half cup barab. Am căzut în os. Și m-am dus. Vreau să cer cu 60 bar. First try! Wait, am dat 360 bar first try. Așa cum încercați mie să o părți la jumate. Double heel whip. Și am terminat așa a doua rundă, băieți.
fain jocul ăla. O să mai dăm doar o singură rundă, pentru că după aceea o să fie prea mult videoclipul. Și da, am primit și o reclamă. Wow. Am dat și a treia rundă. Băieți. Maneti bară. Fake enough e from scut pe bară. Am văzut. A picat pe scară. Da! Nu! Da. Mi s-a oprit camera puțin. Am pus pauză și la joc, ca să nu... Maneti peste asta. 360 la scările alea. Voi, tu bord. Adică tu bord, da. Am încercat un barbar flyout, numește. Meni. Bar pe bancă, eu. Am încercat meni up, meni to fibble pe bancă. Bar to bar. Ce nașpa am căzut.